Așa se începe o zi bună. Oh yeah. Farfetch, I love you. Hai că am început unboxing-ul, dar urmează să-l fac cu voi, da? Avem această curea clasică Off-White pe care o vroiam de mult, dar mi-a fost lene să o iau. Epic. Avem acum ceva de despachetat aici, pe care scrie în felul următor. Hai să vedem. Hap. Hap. Băi, ești prost. Hap. Nu știu ce pune. This eyewear has been made with high quality materials, configuration and finished with great aesthetic appeal with șmecher, da, mă. Voi sunteți. Primi și un aici scrisori. Așa. Ia uite. Authenticity, băi, dă-te în pula mea. Hai mă, las-o dracu să mă piși pe ei de ochelari. Da, mă, da, am înțeles situația. Și aici ochelari. Să vedem prestația ochelarilor. Mi-ești prost la cap. Cam talentați așa, ia uite. Șmecheri. Băi, ești prost. Asta e una dintre piesele de rezistență de la Visvim. Să moară copiii de când vreau ăștia. Ia uite. Să-mi bag pula în ei. Sper să-mi vină coaie, că i-am luat cu o mărime mai mici, că erau singurii de pe net care existau. Mi-e frică rău de tot. Oh shit, man. Oh shit, man. Cine știe cunoaște. Dar ce credeți că e înăuntru? Pantofi, credeți toți? Ce ați făcut, vere? Coaie, sunt prea șmecheri și prost. Mă strâng foarte puțin, adică ei ca mărime e perfectă, dar mă strânge căcatul ăsta, care nu pot să zic că e chiar super confortabil aici. Dar, coaie, în pula mea, sunt prea șmecheri, am căutat de m-a luat draci, au fost 60 de bețe papuci ăștia. Și mai avem ăsta. Băi, ești prost. Ce o fi aici? Ce o fi asta? Cine știe cunoaște. Dar ce credeți că e înăuntru? Pantofi, credeți toți? Ce ați făcut, vere? Vine vara, vere. Ia uite ce sandale mi-am luat să moară familia. Bă, la modul papucii ăștia Visvim sunt 41 fix. Eu port fix 41. Gen 41 jumate, cred, sau ceva de genul ăsta. Bă, coaie, și ăștia îmi sunt prea fix, gen, și eu sunt obișnuit să-mi cumpăr 42, adică eu n-am pantofi 41, chiar dacă piciorul meu e 41, am pantofi 42 și ăștia, coaie, sunt prea strâmți pe picior, știi ce zic, și aș fi vrut 42, dar oricum erau ultimii de pe lume. I-am luat pe ultimii din lume, nu mai se fabrică, nu mai sunt, i-am găsit ultimii pe Farfetch. Cred că mai sunt câțiva de fapt, dar doar size 8, adică 41. Și pula mea, am luat-o să se lase, o să fie blană, dar ăștia Balenciaga cu ai sandale în pula mea, ia uite. I-am luat 42 cu gândul că tot ce mi-au eu e mai mare, dar de fapt cu aia sandalele trebuie să fie fix. La modul sunt puțin mari cu aia, adică îmi joacă piciorul în el, dar e Caterin, că oricum cred că le port cu șosete. Uite cu aia cum e, zici că e trec. Ești prost la cap. Cam house.